Să profităm și de această ocazie și să vedem și rodul muncii. Sunt fetele pregătite. Aici o să le vedem. Acum eu sunt curios. Vă rog. Cristina, te rog să ne spui tu mai multe despre fiecare ținută. În premieră, așadar, la televizor, această colecție. Rochia pe care o vedeți este o rochie din tiul dantelat. Pe dedesubt are acel tiul roz și aplicațiile mele din croșetă, care cred că îi dau unicitate. Întotdeauna mi-a plăcut să pun în evidență feminitatea fiecarei femei, și anume spatele gol, umerii, picioarele. Fiecare rochie e specială în felul ei. Această creație roz e un pic mai dulce. Mulțumesc frumos, da. S-a vrut să fie o bombonică tinerească care să scoată în relief feminitatea. Asta e o rochie de seară, într-adevăr, spectaculoasă. Da, este un voal imprimat. Firul pe care îl vedeți lucrat de mine este un fir special. Lucrez fire de import, fire scumpe, care să completeze texturile.